Bună și bine ați venit pe canalul meu! Astăzi vreau să fac un clip în care, practic, mă voi machia aici alături de voi și vă voi spune așa câteva lucruri despre mine. Eu, fiind nou aici pe YouTube, sunt sigură că poate veți avea întrebări legate de nume, legate de vârstă, legate de, nu știu, unde locuiesc, ce fac în afara YouTube-ului și așa mai departe. Așa că m-am gândit că ar fi mai bine să clarific eu toate lucrurile astea de la început. Și nu mi-am făcut o listă cu lucruri pe care vreau să vi le spun, nu mi-am structurat în niciun fel discursul, pur și simplu vreau să fie o discuție liberă, vreau să vorbim ca între prietene, de asta m-am și gândit să mă machez în timpul ăsta, pentru că, nu știu, e genul de lucru pe care l-ai face cu prietenele. M-am gândit că ar fi o idee drăguță, plus că mie îmi place foarte mult să urmăresc clipuri de genul. Nu știu, mă relaxează să mă uit la alte persoane cum se machează și cum povestesc diverse lucruri. Însă vreau să precizez că eu nu mă pricep neapărat în domeniul machiajului, adică mă machez pe mine și cam atât. Nu pretind că m-aș machia bine neapărat, adică nu e o pasiune de-a mea sau un lucru la care să zic că mă pricep foarte bine. Mă machez destul de rar, deci nu pot să zic că sunt neapărat în domeniul meu, însă m-am gândit că ar fi drăguț așa să stăm împreună de vorbă și să mă machez. Să începem. Nu, de asemenea, nu vreau să vă recomand neapărat produse, pentru că ce mi se potrivește mie poate nu vi se va potrivi vouă și invers. Vă voi arăta ce produse folosesc eu, însă nu pot să zic că vi le recomand neapărat. Sunt niște produse ok din moment ce le folosesc, însă nu vreau să fac recomandări, pentru că e o chestie foarte subiectivă. Am cumpărat și eu produse recomandate de alte persoane și nu mi-a plăcut neapărat, însă am cumpărat și produse recomandate de alții care mi-au plăcut foarte mult. Deci, dacă, nu știu, vi se pare ceva interesant, încercați-le și cam asta este. Nu o să mă machez foarte mult, adică o să fac așa un machiaj natural. De asta o să aplic doar niște corector. Am și o oglindă micuță aici în care o să mă uit. Și cu ce aș începe despre mine ar fi faptul că mă cheamă Andreea, lucru care probabil este evident și din numele canalului. Am 24 de ani și locuiesc împreună cu iubitul meu în Germania. Sunt aici de 5 ani, da, s-au făcut deja 5 ani și momentan sunt la școală, învăț să devin o educatoare și este un studiu dual, deci aici nu trebuie să mergi neapărat la facultate ca să devii educatoare, ci poți alege o școală unde ai șansa să fii foarte mult în grădiniță în timpul studiului. Deci îți oferă posibilitatea să faci multă practică, ceea ce pe mine m-a atras foarte mult, pentru că mi se pare extrem de importantă partea asta. Lăsând la o parte lucrurile teoretice pe care le înveți în școală, mi se pare extrem de important să le și pui în practică și eu chiar văd că mă ajută foarte mult treaba asta și este o meserie foarte frumoasă din punctul meu de vedere, care mi-aduce o satisfacție enormă. Mi se pare că nu știu, în fiecare zi învăț lucruri noi, lăsând la o parte, nu știu, lucrurile pe care le învăț la școală, însă lucrurile pe care le învăț de la copii. Este incredibil. Sistemul de aici din Germania este destul de diferit din câte știu eu de cel din România sau, bine, acum nu știu exact cum mai este, dar eu îl compar cu cel care era când eram eu copil. Și
Sunt sigură că pe vremea aia și aici în Germania era altfel sistemul, însă mi se pare incredibil cât de important este copilul și ce își dorește el să facă, ce îi place să facă, la ce este bun. De asta îmi place sistemul ăsta și mi se pare că se potrivește foarte bine ideilor mele. În momentul de față nu simt nevoia de foarte multă acoperire, așa că nu o să insist foarte tare cu corectorul și acum îmi dau seama că de fapt nu v-am arătat ce am folosit. Am folosit Catrice, Liquid Camouflage, arată cam așa și am folosit două pentru că am două nuanțe. Sunt cumva între nuanțe în momentul ăsta. Am nuanța Fair Ivory și nuanța Honey. Pudra pe care o folosesc este aceasta de la Laura Mercier. Este o pudră foarte bună, însă curând va trebui să o arunc. O am de ceva timp și în curând va expira, așa că va trebui să o arunc. Însă e o pudră foarte ok, deci mie îmi place super mult, este și destul de scumpă, însă sincer, la cât te ține un borcan de genul ăsta, chiar își merită banii. Plus că nu trebuie aplicată foarte multă. Bun, cam asta e cu pudra. Ce aș mai putea să vă mai spun despre mine este că îmi place să citesc. Din păcate nu dispun de timpul necesar și nu reușesc să citesc pe cât de mult mi-aș dori, însă atunci când sunt mai liberă, când am perioade mai libere, când sunt în concediu, citesc foarte mult, mă relaxează foarte tare și da, mi-ar plăcea să am mai mult timp pentru citit, sincer, și sunt atât de multe cărți de care aflu și pe care aș vrea să le citesc, însă, din păcate, timpul nu permite să fac asta pe cât de mult aș vrea. Și poate chiar o să fac în viitor un clip cu recomandări de cărți, pentru că am citit niște cărți foarte faine. Bun, mi-am aplicat un puțin bronzer, doar cât să-mi ofere puțină culoare și acum o să aplic niște iluminator. Cam așa. O altă pasiune de-a mea, o pasiune pe care mi-am descoperit-o destul de recent, este sportul. În martie mi-am făcut abonament la sală împreună cu prietenul meu și vreau să zic că mi-a plăcut foarte mult încă de la început. Am avut noroc că am și primit foarte mult ajutor din partea lui, sprijin, pentru că am avut nevoie la început. E destul de complicat când eu cel puțin așa am simțit treaba asta, nu știu, m-am trezit acolo în sală, foarte multe aparate, foarte mulți oameni care știau ce fac, sau cel puțin așa aveam eu impresia și am zis, bun, și eu ce fac acum? Și el m-a ajutat foarte mult, având destul de multă experiență în domeniul ăsta, m-a ajutat și ușor, ușor am prins și mai multă încredere în mine, am învățat și ce trebuie să fac, cum trebuie să fac și mă ajută foarte mult sala. Este locul în care mă deconectez total și mă detașez de toate lucrurile astea din viața de zi cu zi care mă obosesc, mă stresează, Este, cred că una dintre cele mai bune alegeri pe care le-am făcut, și anume să mă apuc de sală. Nu, încă sunt la început, încă învăț și
văd ce mi se potrivește, ce nu mi se potrivește, ce îmi place să fac și asta e foarte important pentru că nu vreau să mă oblig să fac lucruri care nu-mi plac. Dacă nu-mi place să alerg pe bandă, nu alerg pe bandă. Vreau să merg la sală și vreau să mă simt bine, vreau să mă relaxez, vreau să plec de acolo mai bine decât m-am dus. Ăsta e scopul meu și faptul că simt pe zi ce trece cum corpul meu este mai puternic și mai sănătos, efectiv, asta e impresia pe care o am, că organismul meu și în general, adică toată starea mea generală este mult mai bună. Nu doar din punct de vedere fizic, cât și psihic, pentru că pe mine sala mă ajută foarte mult din punctul ăsta de vedere, după cum am spus. E o deconectare și când sunt acolo, sunt 100% acolo și nu mă mai gândesc la examenul care se apropie, nu mă mai gândesc la ziua proastă pe care am avut-o sau că nu mă simt extraordinar sau pur și simplu lucrurile care mă neliniștesc. De asta recomand sportul și deci până la vârsta de 24 de ani eu nu am făcut sporturi, nu mă atrăgea niciun fel, nu era neapărat o pasiune pentru mine, însă acum îmi place foarte mult și sunt recunoscătoare mie și lui că m-a convins să merg cu el la sală. Un alt lucru care îmi place foarte mult este să călătoresc. Îmi place foarte mult să descoper locuri noi și să văd lumea asta frumoasă. Dar la fel, timpul nu-mi permite să călătoresc pe cât de mult aș vrea. Vara este cam singura perioadă când îmi pot lua concediu în adevăratul sens al cuvântului, în care să am, nu știu, 3 săptămâni și să mă pot plimba în perioada aia mult și de Crăciun. Atunci sunt perioadele în care îmi pot lua liber. Și îmi place, cel mai mult îmi place să merg la mare. De când sunt mică m-a atras foarte mult marea, este locul meu preferat și aștept tot anul concediul din vară ca să merg la mare, pentru că, nu știu, acolo mă simt eu cel mai bine. Muntele nu pot să zic că m-a atras neapărat vreodată, marea rămâne locul meu fericit. Îmi place să mă uit la seriale. Cred că este o pasiune pe care o împărtășim așa cu toții. Îmi place foarte mult să mă uit la seriale, să mă uit la filme și în momentul de față îmi place foarte mult Game of Thrones. Da, cred că sunt printre puținii oameni care n-au văzut Game of Thrones atunci când a apărut. Noi ne-am apucat de el acum câteva săptămâni și m-a cucerit. Deci nu mă gândeam că o să-mi placă atât de mult acest serial. Mă gândeam că poate nu e tocmai genul meu, însă este incredibil de bun. Și da, avem o mică obsesie momentan cu acest serial. Ne-am uitat și la un documentar foarte interesant. Deci în ultimul timp chiar am avut experiențe foarte ok cu filmele și serialele, pentru că nu știu cum e la voi, dar la mine se întâmplă ca la ceva timp, nu știu, să am perioade când efectiv nu văd nimic bun, văd numai filme proaste, numai seriale plictisitoare, care, nu știu, mă descurajează așa foarte tare. Însă în ultimul timp chiar am văzut chestii bune. Ce vă mai pot spune despre mine este că îmi place foarte mult Crăciunul. Este o mică obsesie de-a mea și dacă m-aș uita și vara la filme de Crăciun. Deci la modul ăla, însă încerc să mă abțin. Chiar și acum este octombrie și mă abțin cu greu să nu încep să pun luminițe pe aici și să mă uit la filme de Crăciun. Dar da, mi se pare o perioadă magică și mie îmi dă o stare foarte bună. Iar visul meu este să călătoresc undeva de Crăciun, cum ar fi New York. Cred că, da,
Acolo mi-ar plăcea cel mai mult să ajung de Crăciun, pentru că mi se pare de vis. Un alt lucru despre care vreau să vorbesc este motivul pentru care am început să fac YouTube. Și eu urmăresc YouTube de foarte mulți ani. Deci de când eram mică am început să mă uit la vloguri, mă uitam la cei din afară, pentru că, nu știu, în perioada aia nu era chiar atât de mare comunitatea din România. Mă uitam la foarte mulți vloggeri din Anglia și la câțiva din America. Iar în ultimii ani a început să mă atragă și pe mine foarte mult ideea de a-mi deschide și eu un canal de YouTube. Dar, nu știu, mi-a fost destul de greu pentru... Și era teama asta de nou, de a face ceva ce mă sperie, pentru că, nu știu, nu e ușor să-ți expui cumva viața pe internet și să apari în fața oamenilor, să se poată uita oricine, efectiv oricine la tine și să te judece, să-ți lase comentarii urâte, Însă, cred că părțile frumoase și avantajele YouTube-ului sunt mai mari decât dezavantajele și decât temerile pe care le are oricine la început. Un alt lucru care mă pasionează este gătitul. Și cumva am știut mereu că am o pasiune în sensul ăsta, însă pot să zic că mi-am descoperit-o mai bine de când m-am mutat singură, de când m-am mutat de acasă, de la ei mei. Și cumva am fost nevoită să încep să gătesc. Rimelul pe care l-am folosit este acesta de la Catrice Glam Doll False Lashes. Acesta mauv este cumpărat din DM, magazinul meu preferat. Încă un lucru, ador să merg în DM. Bun, asta e tot. Am aplicat puțin din acest ruj de la Estée Lauder, nuanța 420 Rebellious Rose. Este o variantă mini pe care am primit-o într-un set. Este un roz așa mai închis. Și cam asta e machiajul meu. V-am zis, foarte complicat, nu. Pentru că eu cam atât pot. Mai mult de atât știu că nu mi-ar ieși, așa că nu mă bag, rămân la un machiaj simplu și da, cam așa. Deci când mă machez, cam asta e tot ce fac. Nu mă aventurez prea tare pentru că nu merge mai mult de atât și mai bine rămân așa la sigur. Bun. Cam asta a fost clipul de azi. Știu că a fost așa cumva în multe direcții, însă mi-e destul de greu să vorbesc despre mine, să spun lucruri despre mine. Plus că n-am vrut să fie așa foarte structurat. Îmi pare rău, dar mi-atrage atenția. Văd strada în direcția aia și mă face să mă uit mereu acolo. N-am vrut să-mi fac o listă, numărul 1, mă numesc nu știu cum. Am atâția ani, 3. Carte preferată, 4. Melodie preferată. Nu mă atrag neapărat clipurile de genul de asta. Am vrut să fie o discuție ca între prieteni și aștept și în comentarii detalii despre voi și să-mi spuneți ce v-a plăcut, dacă v-a plăcut clipul, ce aș putea schimba în viitoarele clipuri, ce pot face mai bine. Chiar sunt foarte deschisă la sfaturile voastre și cred că ne putem ajuta așa foarte frumos unii pe alții. Și ne revedem în clipul următor. Pa!